Domnului. Domnul să te binecuvânteze. Daul tău ai grijă, s-a auzit nu numai până la tavan, a pătruns tavanul, a pătruns cerul, în raiul lui Dumnezeu. Dragul meu, Mihai Alexandru, te mai întreb un lucru. Câtă vreme vrei să rămâi slujbașul, slujitorul, copilul lui Dumnezeu? Până dincolo de moarte. Aleluia! Domnul să te binecuvânteze. Frumoasă mărturie, fie ca Domnul să te ajute. Eu cred că daul tău și vocea ta s-a auzit până în rai la Dumnezeu. În baza mărturiei tale te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Și El să te ajute să fii un fiu devotat în casa Domnului și pe calea lui Dumnezeu. În familia ta, să stai în familia ta, de vorbă, și să-i chem și pe ei la casa lui Dumnezeu. Că ei pot să îi prelucreze Domnul poate prin tine, dacă vede schimbare în viața ta. Amin? Eu cred că Domnul face schimbare. În baza mărturiei tale te boteză în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Și El să te ajute. Amin? Cine crede pe botează, cine crezut s-a botezat. Iubește pe Alexandru, aleluia. Iubește pe Alexandru, aleluia. Iubește pe Alexandru, aleluia. Iubește pe Alexandru, aleluia. Iubește și pe Domnul, aleluia. Iubește și pe Domnul, aleluia. Iubește și pe Domnul,